Bună seara și poftă bună vă doresc. Văd că mâncați crispy, așa că o să vă întreb scurt dacă știți sloganul Mama Mia, vă premiem cu această porție din partea casei. Da. Stai, zi-mi la ureche pentru că nu trebuie să audă. Crispy Mania, hai la Mama Mia. Felicitări! Vin la dumneavoastră. Crispy Mania, hai la Mama Mia. Felicitări! Bravo! Și dumneavoastră? Crispy Mania, crispy ca la Mama Mia. N-ați ghicit, dar fetele au ghicit, așa că au câștigat. Era Crispy Mania, hai la Mama Mia. Dar au câștigat fetele, așa că să ne bucurăm măcar pentru ele. Poftă bună vă doresc în continuare și mulțumim că sunteți clienți Mama Mia. Mulțumim. Bună seara și poftă bună! Doamne, de când vă aștept, Doamne! Pot să mă așez lângă voi? Da, vă rog, Doamne! Un pic așa. Doamne! Observ că mâncați crispy, de aceea. Crispy Mania, hai la Mama Mia! Crispy Mania, hai la Mama Mia! Felicitări, ați câștigat această porție de crispy din partea casei. Ambele. Mulțumim! Tu nu ți-ai luat, dar știi data viitoare dacă vrei să ne mai întâlnim. Ce faceți? Foarte bine, chiar vorbeam, deci vă așteptăm de foarte mult timp. Uite că ne-am întâlnit. Eu sunt Veronica, îmi pare bine să te cunosc. Daria. Și mulțumim că sunteți clienți Mama Mia, vă mai așteptăm și mă bucur că v-ați ales să mâncați crispy în seara asta. Mulțumim și noi! Cu mare drag. Vă pup și ne vedem data viitoare.